Este clar, jucătorilor tineri ai Stelei nu le priesc aceste meciuri disputate cu tribunele goale. Acum Onicaș pentru Capetanos, mai departe pentru Nicoliță. Nicoliță este în careu, șutul lui Nicoliță, gol! Gol Steaua, minutul 56, golul de care Steaua avea nevoie. Nicoliță, omul care aduce golul în această seară pe stadionul Ghencea. A doua reușită pentru el în acest sezon al Europa League, după cea din meciul cu Motherwell. Jeff Kenna încearcă să-i încurajeze pe jucătorii săi. Excelent această combinație. Capetanos i-a pus mingea lui Bănel Nicoliță și un șut fără speranțe pentru Rogers. 1-0 pentru Steaua. Foarte frumoasă faza de atac a echipei antrenate de Cristiano Bergodi. Excelentă deschiderea lui Capetanos pentru Bănel Nicoliță. La fel și reușita mijlocașului stelist. 1-0 și lucrurile par mai simple acum pentru Steaua. Roșalbaștrii trebuie însă să rămână concentrați și să încerce să mai înscrie măcar o dată. Și trebuie spus, golul a venit în urma unui 1-2. Procedeu pe care steliștii l-au tot folosit în prima repriză, însă fără succes în cele mai multe momente. Combină cu Andrei Ionescu, întoarce Ionescu pentru Marin. Acum Bănel Nicoliță mutat în stânga, Bănel Nicoliță pentru Andrei Ionescu, poziție de șut, preferă o combinație, Bănel Nicoliță fața porții, Capetanos! Nu este Bogdan Stancu cel care marchează golul 2 al Stelei, minutul 65. Bogdan Stancu aduce, am putea spune, liniștea pentru steliști, intrat după pauză în locul lui Ochi Roșii. Bogdan Stancu punctează omul de gol, cel mai important om de gol al Stelei din acest sezon. Și superbă acțiunea de atac a roșalbaștilor. Excelent, a sărit peste minge Romeo Surdu, iar Bogdan Stancu lăsat singur acolo. Nu avea cum să rateze. 2-0 și este loc și de mai bine pentru Steaua. Nicoliță până acum, omul meciului, un gol și o pasă de gol. Să nu uităm însă de unde a pornit totul la faza anterioară, de la o pasă excelentă a lui Andrei Ionescu, care avea poziție de șut și a preferat, și bine a făcut, să paseze pentru echipa lui Jeff Kenna. Și polonezul Gjelak este la marginea terenului. Va intra și el în ultimele 10 minute ale acestei partide, în care Steaua conduce cu 2-0 după golurile marcate de Nicoliță și Bogdan Stancu. Petre Marin acum pentru Capetanos, reușește grecul să se desprindă de Jamie Harris, așteaptă Bogdan Stancu în marginea careului de 6 metri, vine Surdu acolo, Surdu pentru Stancu, gol! Steaua 3-0 și calificarea în acest moment cred că este jucată. Bogdan Stancu reușește dubla, așa cum a făcut și în partida retur cu Motherwell. Excelentă faza de atac a Stelei, Capetanos din nou într-unul dintre rolurile principale, cum s-a întâmplat la prima reușită din acest joc a steliștilor, la golul lui Nicoliță. Acum i-a pasat lui Surdu, Surdu pentru Stancu și o simplă formalitate pentru vârful Stelei, care a ajuns la 6 reușite în Europa League. Iese Capetanos, intră polonezul Gjelak. Revedem faza care a dus la golul 3 al Stelei, cu Romeo Surdu pasându-i decisiv lui Bogdan Stancu. Un gol asemănător reușit